prieteni, azi suntem în Moldova, în Tartaul, la bunici. E să vă arăt casa, deci hai să intrăm. Aici, bine, vom intra într-o altă lume, dar mai încolo un pic. Vom intra într-o altă lume, așa. Mergem aici. Aici este o fântână. Aici este mentă și mai încolo sunt plantate nu știu ce. Și ceapă. Stai să închid. Așa, deci. Ok. O las așa. Aici este BMW-ul. Ok, las asta. Ca să le vă arăt la mai final. Mai spre final. Aici. Ea este vulpiță. Faceți cunoștință cu vulpiță. Ai dat subscribe. Vulpi. Ai dat subscribe. Vulpiță. Ai dat subscribe. Și-o pierdut telefonul, cred. Așa. Acolo erau niște găini. Hai, du-te, vulpiță. Du-te! Aici este un subsol de încuiat. Poți ca lui vulpiță. Acolo sunt erau niște găini, dar nu-i nimica. Așa, aici. Aici tot erau găini, dar nu mai sunt deloc. Aici sunt niște căpșuni. Un duș stricat. Aici nu poți face duș. Nu știu cum se spală bunica mea. Aici e ca și cum avem seră, adică castraveți, roșii, mărar, trandafir. Dar haideți să vedem. Ați mai văzut așa ceapă? Aia de acolo. Și asta e mare, dar nu. Asta, efectiv, e ceapă. What? Cum e posibil așa ceva? Hai, ne întoarcem. Să vedem ce vrea vulpi. Așa, și aici, nu știu, chiar nu știu ce cu piatra asta. Vulpiță, ai dat subscribe, nu? Wow, atunci. What a schnitzel. Ce e asta? What a schnitzel, ce e asta? Aici sunt niște... Sau să vă arăt casa asta acum? Hai că vă arăt acum, să nu mai am treabă. Deci asta e o casă principală, dar că nu aici. Așa. Aici e sneakers. Așa, aici intrarea. Aici e camera, living-ul. Aici e coridorul. Aici în camera în care am dormit eu. Ce caută câinele ăsta aici? Era pe masă, efectiv. Era pe masă. What a schnitzel. Filianul ăsta, trebuie să văd, e cald apa. Ce rece. Azi noapte era fierbinte, de nici nu puteam să bag și... Așa. Aici e totul. Bă, să auzi ceva. Încerc. Așa. Așa. Televizorul. Camera mătușei mele, na. Aici e foarte mult. Așa.
televizor, dar nu știu că e vechi. Acum, surpriză. Vă arăt secretele casei. Telefon. Bun, asta e o cameră obișnuită. O pat moale. What e acolo sus? Deci stai, că nu știu dacă se vede. What e acolo sus? O mască de clown. Ba nu. Aici nu e mai nimic special. De când a apărut ușa asta? What? Ce? Da să zici. Încuie aici, gata. Nu mai intru în beci. Efectiv e o baie părăsită. În casa la bunici. Adică nu ai zic că e un fel. Fug. Și o travă de șoareci. Gata, eu nu mai intru aici. Nu, să fie clar că nu mai intru. Acum vom intra într-o altă lume. Așa. Aici. Vom intra într-o altă lume. Aici o bucătărie tot veche. Doar aici. Pam, pam. Și stați. Deci era o vinărie părăsită. Că tot pe aici mai. Aici nu știu ce am. Aici e doamna toilet. Uitați. Ce-ți blinde, nu știu. Ce fac? Ok. Aici. Aici până acolo e plin de porumb și de-aia nu mă duc. Aici, până în capăt, unde e casa aceea, îs numai vin. Adică vin, sunt numai struguri și căpruni și toate ale noastre. Acolo sus e podul și aici barna. Uitați-l. De la vecin. Intrăm în casa unde stă bunica mea, că bunica a murit fix când m-am născut, bine, după 5 zile, da? Așa. Aici e bucătăria. Aici. Veri. Așa. Gata. Ăsta e primul meu cub care îl am de mai de mult. Și ăsta l-am luat ieri. Ăsta se mișcă mai rapid. Am reușit să fac o parte. Aici se exploară asta de anul ăsta. Deci televizorul, deci masa, televizorul, frigiderul, tata, canapeaua cu burile. Uitați pe bunica mea. Aici căpșunul, sob, de microunde, liveta și așa. Fanta. Vreau Fanta! Bun, hai să ne luăm la revedere de față cu Vulpița. Vulpi! Vulpi! Haide! Hai și azi la revedere! Haide! Haideți! Hai! Pa, pa! Zi, pa!
Zi pa! Bine. Așa că banii uitați să dă și pa! De câte ori zic papa!